Adică și nu uitați să dați like, share, subscribe. Azi ne vom juca Tom, Gold. Și am început înainte, am să de pauză ca să puneți video. Nu uitați să rog butonul de like. Abonatul de azi este Iostur Recomandări. Știu că n-am mai postat, dar acum poate să de altfel pentru că am evoluat puțin, dar nu chiar mult. Mi-am luat o pereche de căști de la Pro Gaming. Și vreau să murim după. Aproape. Dar putem să facem 1000 din prima rundă destul de bine. Cred că acum se aude mai bine față înainte. A murit la 869. Poate am lovit din greșeală lucru. Așa. Pestesc în casă acum. Acum în asta. Piscină acum. Așa. Perfect. Așa. Îi mai dăm o dată start. Să vedem câți bani facem. Voi face cât mai multe videouri pentru a reveni pe acest canal. V-am spus și abonatul, Storica Mădălin. Și voi face mai multe videoclipuri. Cred că în fiecare videoclip voi face câte 3-4 upgrade la căsuța sau ce mai am eu. Cred că aici mor. Da, a fost mor. Așa, perfect. Dăm aici să vedem ce avem cu ticuța. Jocul acesta l-am mai avut, dar am dezinstalat. ...20 de bombe, 10 magneți, 10 diamanti. Perfect. Așa. Să vedem aici ce putem face. Mai facem la casă. Să fac mai de acum. Să văd dacă pot să dau un pic microfonul mai jos, nu. Dăm start, avem mai multe țări. Avem pe asta eu am făcut-o pe jur. Mai avem pe asta, am făcut-o. La asta rămăsesem eu. La asta. Dăm și start direct. Vreau să dau căștile mai încet, dar să fiu atent și acolo. Este ok așa. Mai dăm save. Terminăm runda și închei video.
Acesta a fost video, nu uitați să dați like, share, subscribe. La mine, la Eziulică. Revin cu partea a doua. Pa, pa!